Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să binecuvânteze. Începe o nouă săptămână, mă rog că Dumnezeu să ne dea putere și înțelepciune să sapăm mai adânc în cuvântul lui și să găsim anumite cobori care cu siguranță vor îmbogăți viața noastră, experiența noastră. Estea, capitolul 1, versetul 13 și 14. Citesc din nou aceste două versete. Atunci împăratul a vorbit cu înțelepții care cunoșteau obiceiurile vremii, căci așa se punea la cale treburile împăratului, înaintea tuturor celor ce cunoșteau legile și dreptul. Avea lângă el pe Carșena, pe Șetar, pe Admata, pe Tarsis, pe Mereș, pe Marsena, pe Memucan, 7 domnitori ai Persiei și Mediei, care vedeau fața împăratului și care aveau locul întâi în împărație. Existau mai multe domnitori în această împărație. La începutul capitolului citim că erau 120 de ținuturi. Dar aici avem 7 domnitori care aveau locul întâi în împărație. Nu erau singuri domnitori în împărație, dar acest domnitor, acești 7, aveau locul întâi în împărație. În împărația lui Dumnezeu există, cum să zic, o ierarhie. Există o anumită ordine. Nu toată lumea are același acces la Dumnezeu. De exemplu, acești 7 cu siguranță intrau mult mai ușor în prezența împăratului decât alții. Aveau locul întâi. Aveau un loc deosebit în împărație și când regele trebuie să ia o decizie, discută cu acești 7. Nu numai că erau domnitori, Biblia zice, cunoșteau legile și dreptul. Cunoșteau legile și dreptul. Pentru că la baza unui tron ar trebui să stea dreptate. Și regele discută cu alți, adică cu domnitori, care cunosc dreptul. Așa se puneau la cale treburile împăratului. Asta este pentru Ahasveros. Cum ne interesează împărația care este acest univers, unde Dumnezeu este rege. Există sfatul lui Dumnezeu. Am citit deja asta. Am citit și un exemplu de o împrejurare unde Scriptura ne arată un lucru de obicei care nu ni se arată, și anume un sfat care se întâmplă, un sfat al lui Dumnezeu, unde Dumnezeu pune o întrebare și există o categorie specială hai să zic, de fapturi sau hai să zic de creaturi, alții ar putea să zic de îngeri, o categorie specială care vin
și aduc anumite răspunsuri. Vin și propun anumite lucruri. Unul zice un lucru, celălalt alt lucru, apoi vine unul cu anumite, să zic, propunere și Dumnezeu zice, ok, du-te, fă așa. Și avem prorocul Mica, care Dumnezeu îi arată, să zic, un episod așa, de un sfat care se întâmplă înaintea lui Dumnezeu. Biblia, de exemplu, ne spune despre dușmanul nostru. Dușmanul nostru care ne părea înaintea lui Dumnezeu zi și noapte. De ce crezi că el poate să facă asta? Pentru că Dumnezeu este rege. Și la fel cum vedem că un rege pământesc uneori acordă, ca să zic, audiență la unele persoane pentru o situație sau altă, se pare că există unul cere audiențe în special doar pentru a ne acuza înaintea lui Dumnezeu. Și când diavolul se duce acolo, se duce pentru că și el cunoaște dreptul și legile. Bine, nu zic că face parte din sfatul lui Dumnezeu, să nu mă înțeles greșit, dar vreau să spun că, da, cum să spun, acum că el e răzvrătit, dar înainte nu era răzvrătit sau înainte chiar era perfect, zice Scriptura. În fine, da, ce vreau să zic când zic că el cunoaște legile și dreptul, vreau să spun că când el ne acuză zi și noapte înaintea lui Dumnezeu, se sprijină pe legea și dreptul. Și de aceea avem nevoie de un mijlocitor, un avocat, care chiar stă la dreapta lui Dumnezeu. Care, bineînțeles, cunoaște dreptul și legile. Care și-a dat viața pentru noi și poate să arate mâinile lui semnele, să spună tot ce spui, adică când acuzatorul vine, da, asta, dar am plătit prețul. Am plătit prețul. Cerul nu e așa, cum să spun, da, îl simplificăm, dar în cer e ca cum să spun, e chiar ca o împărăție. Există Dumnezeu, există tronul lui Dumnezeu, există audiențe, există, cum să spun, alte tronuri care Dumnezeu le-a creat. Da? Biblia zice, El a creat tronurile, la plural. Deci nu e doar tronul lui care a creat. Există judecători, oameni care Dumnezeu le-a dat dreptul să judece. De exemplu, dacă mergem în Apocalipsă și s-au deschis cărți și oamenii erau judecați după ce era scris în cărțile respective. Ok, e clar, înseamnă că au fost oamenii care au avut rolul să scrie în cărțile respective. Apoi sunt unii care au dreptul să deschide cărțile respective, să vadă ce este scris acolo și apoi. Deci, lumea, să zic, nevăzută, e mult mai organizată, e mult mai deosebită decât lumea asta care o vedem. Dar treburile împăratului se pun la cale înaintea celor care cunosc legea și dreptul. Și pentru universul acesta, care e împărăția lui Dumnezeu, în sensul că Dumnezeu este împărat, legea și dreptul, pentru noi, fiul lui Adam, ca să zic așa, este de la Geneza la Apocalipsă. Acolo învățăm legile și dreptul. E clar că zic Geneza până la Apocalipsă, e clar că
în Vechiul Testament sunt lucruri care nu mai sunt valabile pentru că, cum să spun, în nou legament, e un nou legament, deci anumite lucruri din Vechiul nu mai sunt. Și totuși, chiar și în Vechiul Testament, acolo putem să-L vedem pe Domnul Iisus Hristos sau anumite imagini, deci tot putem să învățăm despre legile și dreptul, chiar în Vechiul Testament, chiar dacă acolo sunt și lucruri care, să zic, nu mai sunt valabile pentru că a venit nou legament. De aceea este important să cunoaștem Scriptura. Pentru că deși există acea categorie specială de ființe care au o poziție specială în împărația lui Dumnezeu, care participă la sfatul lui Dumnezeu, care vin cu propuneri și așa mai departe. Se întâmplă că Dumnezeu să hotărească să invite pe un om să participe la sfatul lui. Dar asta e deja și că e poate greu pentru unii asta, dar asta e realitatea. Există oameni care Dumnezeu zice, ok, hai să, el vreau să participe la sfatul meu. Cunoaște drepturile și legea. Și am să-ți dau un exemplu azi dimineața. Deci, a fi creștin este mult mai mult doar decât să mergem la biserică. Viața veșnică este să-L cunoaștem pe El și Cel care El l-a trimis, Iisus Hristos. Hai să citesc în Cartea Genezei, versetul 18. Și începând cu 17. Atunci Domnul a zis, să ascund eu oare de Avram ce am să fac? Dumnezeu a tot știutor, a tot puternic, suveran. Dar în sinea lui Dumnezeu spune această întrebare. Oare să ascund de Avram ce am să fac? Căci Avram va ajunge negreșit un am mare și puternic și în el vor fi binecuvântate toate neamurile pământului, căci eu îl cunosc. Și știu că el are să poruncească fiilor lui și casei lui după el să țină calea Domnului, făcând ce este drept. Au din nou acest cuvânt vine. Cei care cunosc legile și dreptul. Făcând ceea ce este drept și bine, pentru că astfel Domnul se împlinească față de Avram ce a făgăduit. Și Domnul a zis, strigătul împotriva Sodome și Gomore s-a mărit și păcatul lor, într-adevăr, este nespus de greu. De aceea mă voi coborî acum să văd dacă în adevăr au lucrat în totul după zvonul venit până la mine și dacă nu va fi așa, voi ști. Zvonul venit până la mine e vorba de anumite, hai să zic, ființe care se duc la Dumnezeu și spun, uite, asta se întâmplă, asta se întâmplă, asta se întâmplă acolo. Deși Dumnezeu știe. Dar, de exemplu, Biblia mă întorc la dușmanul. Se duce și ne părește înaintea lui Dumnezeu. Deși Dumnezeu știe toate lucrurile și totuși El se duce, zice, au făcut asta, asta, asta. Dar Dumnezeu deși știe. Dar nu le împiedică pe celor să se ducă, să ne părească și apoi să ceară anumite lucruri împotriva noastră. Deci există faptul, judecător, veghetor, care vin și se uită, apoi se duc și dau raport. Uite asta, asta, asta. Zvonul a ajuns la Dumnezeu. Și zice, m-am coborât ca să văd dacă este așa. Asta nu e, Dumnezeu nu era obligat să spună asta lui Avram. Dar din moment ce îi spune, Avram, uite situația, Sodoma și Gomoră, am primit rapoarte. Păcatul lor este nespus de greu și m-am coborât să văd dacă e așa. Dacă nu, o să. Din acel moment, de fapt, l-a introdus, l-a invitat pe Avram în sfatul lui. Pentru că nu degeaba spune, îi descoperă asta lui Avram. Pentru că Avram era un om care cunoștea
legile și dreptul. Și uite răspunsul lui Avram. Avram s-a apropiat. Versetul 22. Bărbații aceia s-au depărtat și au plecat spre Sodoma. Dar Avram stătea tot înaintea Domnului. Avram s-a apropiat și a zis: vei nimici tu oare și pe cel bun? Vei nimici tu oare și pe cel bun împreună cu cel rău? Cunoștea legea și dreptul. Și Avram intră în sfatul lui Dumnezeu, primește această invitație, zice: vei nimici tu oare și pe cel bun și pe cel rău împreună? Nu este drept. Oh, Seigneur. Poate că în mijlocul cetății sunt 50, verset 24, 50 de oameni buni. Îi vei nimici oare și pe ei, îi vei nimici oare și pe ei și nu vei ierta locul acela din prița celor 50 de oameni buni care sunt în mijlocul ei, cunoștea legea și dreptul. Știa că binecuvântarea unui loc vine din cauza celor neprihăniți. Și știa că uneori sunt doar câțiva neprihăniți, dar prezența lor este de ajuns să fie iertat locul, să fie binecuvântat locul, din cauza acel număr mic de persoane care este neprihănit. Cunoștea legea și dreptul. Deci, nu vei ierta din cauza asta. Și continuă Avram: să omor pe cel bun împreună cu cel rău, așa că cel bun să aibă același soartă ca cel rău. Departe de tine așa ceva, departe de tine. Cel ce judecă tot pământul nu va face oare dreptate. Tu aici ce rol joacă Avram? Joacă rolul unui avocat. Joacă rolul unui mijlocitor care se folosește de cunoașterea dreptului și a legii pentru a mijloci pentru Sodoma și Gomorra. Și el zice: dacă sunt 50 de oameni, și Biblia zice, și Domnul a zis: dacă voi găsi în Sodoma 50 de oameni buni în mijlocul cetății, voi ierta tot locul acela din pricina lor. Dumnezeu e atotputernic. Dumnezeu e suveran. De ce sta de vorba cu un om când deja știe ce este în Sodoma și Gomorra, când deja știe că zvonul care l-a primit este așa, da? De ce mai sta de vorba cu Avram? De fapt, de ce chiar îi spune situația? De ce îi da voie să vorbească? Pentru că Avram cunoștea legea și dreptul. Avram avea o poziție aparte. Și Dumnezeu l-a invitat în sfatul lui. Și zice: uite ce au făcut, uite ce am auzit, sunt gata să iau măsură. Ce zici? Și Avram începe să mijlocească. Nu îi zice chiar așa ce zici, dar când te uiți la context, cam asta se întâmplă acolo. Asta e important să înțelegi asta. Vezi, Avram nu avea această percepție, pentru că cunoștea legea și dreptul, pentru că îl cunoștea pe Dumnezeu. Nu avea percepția lui Dumnezeu în sensul, mulți creștini, Dumnezeu le-ar fi zis asta, ar fi zis: ok, pe du-te, da, tu ești Dumnezeu, oricum faci ce vrei, mi-ai zis că o să te duci să-i judeci, da, chiar du-te. De aceea consideră că rugăciunile lor n-au niciun incident. Rugăciunile lor n-au niciun impact. Eu cred că, indiferent că se roagă sau nu, e tot aia, până la urmă, că Dumnezeu e suveran și face același lucru. Dacă era așa, Avram nu s-ar fi zbătut, nu s-ar fi luptat ca Sodoma și Gomorra să scape. Pentru că atunci când Dumnezeu îi spune: dacă găsesc 50 de oameni, am iertat orașul, Dumnezeu e serios.
Dar apoi Avram imediat zice, am zis 50. Oare sunt 50 acolo? Cred că numărul ăsta e prea optimist. Hai să fiu un pic realist și continuă mijlocirea lui. Avram a luat din nou cuvântul și a zis, iată am îndrăznit să vorbesc Domnului meu, ca eu care sunt decât praf și cenușa. Dar Avram era conștient de poziția lui. Dar deși e praf și cenușa, Dumnezeu îl invită în sfatul lui. Hai să luăm o tărere aici, ce face? Dar asta nu este dat oricui. Oh, atenție! Nu am zis că asta e pentru orice copil al lui Dumnezeu, pentru orice creștin sau pentru orice credincios din Vechiul Testament. Nu! Sunt pentru oameni foarte speciali. Nu la fiecare credincios Dumnezeu îl va invita în sfatul lui. Dar există persoane și astăzi sunt convins. Când Dumnezeu va să ia anumite hotărâri, coboară pe pământ și sta de vorbă cu ei. Ok. Deci, poate că din 50 de oameni, versetul 28, bun, vor lipsi 5. Pentru 5 vei nimici tu oare cetatea și Domnul i-a zis, nu voi nimici dacă voi găsi în ea 45 de oameni buni. Avram i-a vorbit mai departe și a zis, poate că se vor găsi în ea numai 40 de oameni buni. Și Dumnezeu a zis, nu voi nimici pentru cei 40. Avram a zis, nu te mâni, Doamne, dacă vom mai vorbi. Poate se vor găsi în ea numai 30 de oameni buni. Și Domnul a zis, nu voi nimici dacă voi găsi în ea 30 de oameni buni. Avram a zis, iată am îndrăznit să vorbesc Domnului. Poate că se vor găsi în ea numai 20 de oameni buni. Și Domnul a zis, nu voi nimici pentru cei 20. Avram a zis, să nu te mâini, Doamne, dacă vom mai vorbi numai de data aceasta. Poate că se vor găsi în ea numai 10 oameni buni. Și Domnul a zis, nu voi nimici pentru cei 10 oameni buni. De la 50 la 10, ce negociator foarte bun, Avram. Negociator între ghilimele. Și dacă erau 10, orașul ar fi fost iertat. De ce? Pentru că unul a fost invitat în sfatul lui Dumnezeu, cunoștea legea și dreptul și ar fi mijlocit pentru cetatea. Dar nici 10 nu s-au găsit. Și orașul a fost distrus. Dar deja din cartea Genezei, vezi Dumnezeu atotputernic, suveran, dar care hotărăște să cheme pe un om și zice, ok, hai să stăm hai să vorbim. Am de gând să fac asta. Și omul începe să spună ce știe despre legea și dreptul, că Dumnezeu să ierte, că Dumnezeu să iartă orașul. Nu suntem marionete. Din păcate, uneori ne comportăm așa, dar nu suntem. Dumnezeu vrea să creștem, să fim maturi, să ajungem la statura plinătății lui Hristos. Un om care a ajuns la plinătatea staturii lui Hristos, e foarte probabil că în anumite decizii, împăratul universului îl cheamă în sfatul lui. O să mă opresc aici azi dimineață. Dumnezeu să te binecuvânteze.